ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Poveștile din jurul tău. Eu sunt Maura Angel și mă bucur că astăzi alături de mine este o invitată specială. Este vorba despre Dorina Iușcă, conferențiar universitar la Universitatea de Arte George Enescu Iași și dirijorul corului Aletea. Bună ziua și bine ați venit la noi! Bună ziua, bine v-am găsit! Mulțumesc foarte frumos de invitație! V-am prezentat ca dirijor al unui cor foarte, foarte cunoscut și cu foarte medaliat. Ne povestiți un pic despre începuturile lui sau despre ultimele realizări. Corul Aletea a început în Biserica Bărboi acum 13 ani, deja se fac. A fost inițial un cor de studenți care au avut cumva ambiția de a ieși din CAFAS, din slujbele religioase, și de a ne extinde repertoriul către o muzică mai diversă, stilistic, mai complexă, și de a ne încerca puterile noastre muzicale în tot felul de proiecte. Am vrut să prezint acest cor pentru că ideea lui și modul în care a evoluat este minunată. Plecând de la un cor, să spunem, de neprofesioniști, nu? Putem inițial spune de doar niște oameni pasionați de muzică, ați ajuns pe scene internaționale cu premii extraordinar de importante. Ați spus foarte bine. Și e mare lucru. Ați spus foarte bine, pasionați de muzică, pentru că ăsta a fost secretul datorită căruia noi am reușit să ajungem într-adevăr foarte sus. Cu această pasiune de muzică și cu talentul acelor studenți de pe vremea aceea, care acum au aproape 30 de ani, noi am muncit foarte mult și ne-am extins activitatea muzicală de la concerte în biserică, la concerte în filarmonici, după aceea la concerte în străinătate, la filarmonicele din străinătate, de exemplu în Moscova sau în Chișinău, că acolo e zona corală foarte bine dezvoltată, la concursurile internaționale din Belarus, Polonia, Italia și Sankt Petersburg, de unde suntem mândri să spunem că am reprezentat România cu succes și de unde ne-am întors cu foarte multe premii întâi. Mi se pare extraordinar să iei un premiu la Moscova sau la Sankt Petersburg, localități cunoscute și centre importante ale muzicii corale. Ei sunt titani. Așa este. Așa este și pe lângă ruși, românii au talent, românii au ambiție, au capacitate extraordinară de a-și depăși limitele, iar oamenii cu care lucrez și cu care am lucrat în acești ani au fost secretul succesului nostru. Nu doar ei, ci și relația pe care au putut ei să o construiască împreună și cu mine. Corul acum este tutelat de Universitatea George Enescu. Corul reprezintă și Universitatea de Arte. Nu suntem corul Facultății de Muzică, dar suntem asociații Universității Naționale de Arte din Iași și ne face plăcere să ducem acest nume și în străinătate. Am deschis discuția cu acest cor pentru că alăturarea dumneavoastră cu Aletea este un binom foarte cunoscut. Nu pot spune Dorina Iușcă fără Aletea și nici Aletea fără Dorina Iușcă. Cred că eu nu pot să spun numele meu fără să mă asociez eu cu corul. Da, de multe ori identitatea mea s-a topit în identitatea corului. Asta a fost interesant, da, e observație. Da, mi-am dăruit tot ce am avut eu mai bun în acești 13 ani în ceea ce privește activitatea corală. Și vor urma mulți, mulți ani frumoși. Aveți un proiect important în această săptămână legat de acest cor. Da, suntem onorați să fim invitați special la concertul de deschidere al Festivalului Internațional de Muzică Bizantină de la Iași, un festival care a ajuns deja la ediția 5-a, organizat de Mitropolia Moldovești Bucovinei, în parteneriat foarte frumos ieșean. Și în acest concert de deschidere va avea loc pe 8 septembrie la ora 20 în sala operei, sala mare a Teatrului Național din Iași. În concert noi suntem invitați să ilustrăm muzical ideea de isihasm,
un curent monahal din Muntele Athos din secolul XIII, care propunea o trăire specifică, astfel încât mintea și inima să fie împreună. Și ce facem noi prin ceea ce cântăm este să conturăm contextul ca oamenii să ajungă la acea pace lăuntrică, la o stare contemplativă, astfel încât sentimentele și rațiunea și logica să fie împreună într-un echilibru frumos. În concert cu siguranță se va întâmpla acest lucru. Eu cunosc corul, recunosc că sunt unul din fanii dumneavoastră. Mulțumim. Poate din acest punct de vedere sunt subiectivă, dar într-adevăr rezultatele se văd. Dar dacă ați amintit de acest isihasm, în sală se va simți, se va vedea. Dar în viața de zi cu zi, cum putem să-l obținem? Foarte frumoasă întrebare, mulțumesc. Noi, psihologii, că eu sunt psiholog la bază... Mi-ați anticipat următoarele întrebările. Cred că cel mai mult se apropie această idee de fenomenul psihologic numit stare de flux. E un fel de stare de transă în care, practic, lucrurile par a se desfășura automat, pentru că faci o activitate care îți place. Nu simți când stai ore întregi la repetiție, pentru că tot eu-ul nostru este absorbit de acea activitate, nu ne mai gândim la nimic altceva, nu mai avem nicio altă îngrijorare și atunci, culmea, ne odihnim. Ne odihnim muncind. Secretul este ne odihnind muncind ceva ce ne place foarte mult și ce este recompensatoriu în sine. Am o întrebare legat de cum ajungem în această stare de flux după ce vă voi prezenta ca și psiholog, pentru că dumneavoastră nu sunteți doar muzician, ci și psiholog. Ce a fost la început, muzica sau psihologia? La început a fost muzica și este în continuare. Mi-am dorit dintotdeauna să pot face muzică. S-a întâmplat ca a doua facultate și al doilea doctorat să fie pe muzică și primul pe psihologie. Zona mea în care am fost direcționată a fost educația și psihologia, dar mi-am regăsit mereu calea către muzică și acum cred că reușesc să le îmbin într-o formă foarte bună pentru mine. Ce v-a atras la muzică? Faptul că poți să fii tu însăți și că nu e nimic greșit în muzică, în artă în general, nu e nimic greșit. Orice aspect profund al nostru poate fi văzut într-o formă care să aibă valoare. Asta face arta. Ia orice aspect al vieții noastre și îi dă valoare prin perspectiva cu care se uită la el. Ați spus că nu este nimic greșit în artă. Cu siguranță aveți dreptate. Dar sunt oameni care n-au ureche muzicală. Sunt persoane care nu știu să picteze, n-au mână, nu... Aici cum dăm valoare? Foarte interesantă întrebarea dumneavoastră. Am cunoscut oameni și sunt cu siguranță oameni care nu au auz muzical foarte bun. Nu știu să cânte. Și care ar cânta fals. Da, cântă fals, nu că nu știu să cânte. Dintre acești oameni am văzut persoane care receptează din muzică nu atât corectitudinea intonației, cât mai ales acea stare pe care o transmite muzicianul atunci când cântă. Acea stare o pricep copiii foarte bine, o pricepe absolut oricine, indiferent de pregătirea muzicală. Și exact acea stare o căutăm noi atunci când interpretăm. Starea de flux se transmite, deci când intri în această stare, bucuria este enormă, starea de satisfacție este foarte, foarte mare și ea este molipsitoare către public. Și public o receptează. Practic, aceasta este energia care leagă publicul de artistul de pe scenă. Foarte adevărat, foarte adevărat, da. Căutăm energia asta să o producem între noi, comunicând într-un anumit... Între artiști. Între noi, da, cei de la cor, de exemplu. Și dirijorii buni, am văzut, nu se lasă până când nu obțin această comunicare foarte bună. O sincronizare nu doar ritmică, o sincronizare mentală între oameni. Apare starea de flux, după care ea se transmite publicului. Iar publicul are sentimentul că, wow, ce frumos a fost, mi-a dat o stare deosebită. Da, a fost starea de flux. Ați vorbit de o comuniune mentală, ritmică, armonică.
Și sufletească. Și sufletească, mai ales. Mai ales sufletească. Cineva ne făcea un comentariu pe Facebook la pagina noastră Corul Aletea. Oamenii ăștia parcă ei par a comunica din priviri. Da. Da. Dirijorul care trebuie să dea intrările e un dirijor care e în urma corului. Intrările deja se dau non-verbal. Pentru că ați spus de dirijor și dumneavoastră sunteți dirijor. Cum ați ales și acest rol? Avem muzică, psihologie, dirijorat? Eu am dirijat încă din liceu pedagogic, corul Strop de Ler, și mi-am creat această experiență pe cor de voci egale, pe trei voci. Încă înainte să fac conservator, în timp ce făceam facultatea de psihologie. Am îmbinat mereu muzica cu psihologia și la dirijat, am urmat secția de dirijat, a fost o continuare firească a ceea ce făceam. Am cântat la vioară când eram mică, dar la un moment dat m-am oprit. Cu voce? V-ați pus-o la treabă? Cât se poate, așa, din punct de vedere coral. Eu nu am canto ca pregătire, dar mă pricep să dirijez. Da. Și când sensibil, când expresiv, lumea spune că e când frumos, dar nu am o voce așa impresionantă. Cum se împacă dirijorul cu psihologul? Se împacă foarte bine, se ajută reciproc. Nu știu dacă psihologul ajută mai mult dirijorul sau invers. Și cred că oricine ar fi în ipostaza să îmbine cele două meserii, e norocos sau norocoasă. De ce e norocos? Pentru că sunt două aspecte ale noastre ca oameni care merită dezvoltate. Dacă ești artist, merită să te dezvolți ca artist toată viața. Nu poți să nu fii artist. Te-ai născut artist, ești artist. Iar dacă te dezvolți, dacă mai înveți câte ceva din psihologie, pui artistul la treabă și nu-l lași să fie foarte rutinat, da, să nu se blazeze, îi dai temă mai... îl pui să gândească mai mult. Zi de zi, da. Ați spus că în artă nu există greșeli și că fiecare are bucățica lui la care se pricepe. E adevărat, unii sunt atrași către muzică, alții către pictură, literatură, teatru și toate cele șapte arte. Am auzit multă lume spunând, eu n-am niciun talent. Și cu toate acestea, fiecare dintre noi are. Cum l-ar putea descoperi? Iarăși o foarte bună întrebare. Pentru că l-ar ajuta foarte mult pe el ca persoană să se regăsească în momentele de cumpănă, să-și pună viața în ordine, poate, să treacă mai ușor peste obstacole și să se bucure, pentru că ăsta este cel mai important lucru. Așa este. Să se valorifice pe el pentru a-și face viața mai frumoasă. Eu cred că vedem talentul într-o formă foarte restrânsă. Cred că e nevoie ca încă de mici profesorii și sistemul nostru de învățământ să pună elevii în situații și în activități cât mai diverse pentru ei, pentru că nu există om fără talent la categoric. Ceva. Cu toții ne-am născut să facem foarte bine o anumită activitate, indiferent care este ea. Și nu toată lumea poate fi avocat, nu toată lumea poate fi doctor, și oamenii trebuie să-și găsească talentul lor cât mai specific și pentru asta trebuie să experimenteze cât mai multe activități, mai ales când sunt copii. Dacă ai un copil, să-l dai la toate sporturile, la cât mai multe instrumente muzicale, să facă activități cât mai diverse, pentru că pentru a-și găsi de fapt activitatea lui sau ei. Și dacă ești adult, poate în copilărie n-ai avut norocul să fii, nu știu, valorificat așa cum ar fi trebuit, poate nu te-a dus nimeni nici la vioară, nici la pian, n-au avut ai tăi bani de pictură, nici de teatru, ai crescut, ai ajuns adult. Și nu uite, să viața să asta tare e grea și tare ți se pare greu și nu știi cum să le mai rezolvi, uitând sau neștiind că în tine este soluția.
Așa este. Nu o să vă vină să credeți, dar eu am studenți de 60 de ani la Universitatea de Arte. Oameni care spun, da, sunt ingineră sau sunt finanțistă sau, nu știu, lucrez în orice alt domeniu, dar după ce mi-au mai crescut copiii și am scăpat de toate, acum pot și eu să fac ceva pentru mine. Și fac canto, fac teatru, fac arte vizuale, muzică. Sunt un exemplu de cum noi, adulții, ne putem trăi viața bine. Și noi putem, dacă nu am îndrăznit să fim deschiși până acum la experiențe, putem oricând să ne regăsim curajul nostru de a fi noi înșine. Că, de fapt, asta este, după părerea mea, cel mai important în viață, să poți să fii tu însuți, să nu te minți pe tine în legătură cu ce poți și ce vrei. E grea calea asta. Să nu te minți pe tine. Psihoterapia poate ajuta mult în această direcție. Da, și avem și școli psihoterapeutice în dezvoltare. Foarte bune în România. Foarte bune și în Iași. Eu tocmai m-am înscris la una din ele. Și doamna profesoară Adina Carneș-Oțuleac face o treabă bună cu psihoterapia sistemică. Așa este. Asta învățam. Cum ați ales psihologia? Am vorbit de muzică, ne vom întoarce la muzică. Sau de ce ați ales psihologia? A fost o continuare firească a liceului pedagogic pe care l-am terminat. V-ați dorit să fiți cadru didactic? Mi s-a conturat cariera didactică, cumva. Nu mi-am dorit neapărat. Eu îmi doream să fiu pe scenă, dar am exersat... Pe scenă ca dirijor? Pe scenă, punct. Da. Doream să cânt. Dar a fost o opțiune de carieră bună pentru mine, cea didactică, pentru că eu în continuare îmbin muzica și sau scena cu activitatea didactică. Cum am ajuns? Am terminat facultate de psihologie, masterul, mi-am dat doctoratul și după aceea mi-am dat seama că nu știu nimic în acest domeniu. Pentru că teoria e teorie și pot să iei 10 pe linie fără nicio problemă și să rămâi în zona teoretică. Abia când m-am apucat de această formare în psihoterapie sistemică, am apucat să aplic mai profund, nu că n-aș fi aplicat deloc, dar mai profund psihologia la viața mea și viața celor din jurul meu. Și e foarte utilă. Și ce s-a întâmplat după ce ați aplicat? Ați văzut schimbări? Am început să-mi trăiesc viața cu mai mult sens. Și mi-am dat seama de valoarea mai multor lucruri din viața mea pe care eu le neglijam. Sau nu le-ați observat? Sau nu le-am observat, da. Fiind, mergând într-o inerție din asta, în care mergem cu toții, care vrem să fim ambițioși și să reușim lucruri mari și importante și uităm de noi pe drum. Să reușim lucruri mari și importante de cele mai multe ori pentru cei din jur. Așa este, da, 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 da. Așa este. Și spuneți-mi, vă rog, cum îi ajutați pe membrii corului cu psihologia și muzica împreună? În primul rând, membrii corului sunt niște oameni extraordinari. Ei am spus de multe ori că au o personalitate aparte. Foarte mulți au încercat să vină în corul nostru și foarte mulți au plecat pentru că ei spun că nu rezistă presiunii, că e prea mare, sunt pretențiile mult prea mari, că munca e prea multă, dar în realitate rămân la noi oamenii care au niște trăsături speciale. Perseverența, dorința de a face ceva peste medie, de a depăși cumva condiția profesională, dar și o anumită generozitate și anumite calități din astea psihologice. Deci membrii corului se ajută pe ei prin cum sunt ei. Eu doar dau imboldul de a-și valorifica acele calități extraordinare pe care le au înăuntru lor. Și uneori de care nici ei nu știu, nu sunt conștient că le au. Dar dumneavoastră le vedeți sau le simțiți? Le văd, da. Și le și simt foarte mult pe scenă. Și noi împreună le simțim și uite așa ne adunăm această energie colectivă care se transmite. Aveți în cor, ați spus că există o fluctuație, să spunem așa, de artiști, o oarecare fluctuație. Mică, da. E și firesc, ca în orice ansamblu până la urmă. Da, mulți încearcă și pleacă repede, recunosc. E regulă. Da, e regulă. Sunt persoane care au rămas de la bun început? Da.
Da, da. Foarte mulți, de altfel. Avem, cred că suntem 4 sau 5 din cei aproape 20, cât cam suntem noi, care suntem împreună de 13 ani. Un nucleu bine consolidat. Da, da. Iustina a venit la noi în cor în clasa a 9-a. Și acum e la doctorat. E în anul 2 doctorandă. În muzică? În muzică. E compozitoare și profesoară. Foarte frumos. Da, da. Deci, practic, apropo de cum poate evolua cineva, pentru că are acele calități de care spuneam. Are talent, are perseverență, are ambiție, dar și generozitate. Cu el și cu ceilalți. Cu el și cu ceilalți. Da. Va avea un parcurs frumos. Da, cu siguranță. Sunt mândră de ea. Ați abordat și alte genuri, nu doar muzica religioasă. Bineînțeles. În Sankt Petersburg am luat premiul întâi la secțiunea și muzică sacră, dar și la secțiunea muzică contemporană și folclor. Iar în Italia am luat premiul 2 la secțiunea jazz și premiul întâi la gospel. Nu sună ciudat ca un cor format în biserică să cânte jazz? Deloc. Și gospel. Deloc. În primul rând, gospel este tot un curent spiritual, dar nu știu dacă să-i zic religios, dar spiritual este. Tot despre Moise cântăm, da, Jesus și așa mai departe. Orice muzică are valoarea intrinsecă, deci contează lucrarea și mesajul pozitiv din spatele ei. Mesajul care să ajute oamenii, indiferent de religie. Cum v-a ajutat pe dumneavoastră muzica? Ce a adus în viața dumneavoastră? Da, da. Cred că, da, ce întrebare grea, este o întrebare foarte grea. Pentru un grea. Psiholog nu există întrebare grea. Da, mi-a dat ceva ce nici eu nu-mi dau seama. Mi-a dat puterea de mi-a dat curaj, cred că. Mi-a dat curaj și îmi dă. Curaj să... Curaj să îndrăznesc orice fără să-mi fie frică. Și se poate face acest lucru prin muzică? Da, stăpâniți, da, se poate face magică. Arta este locul, eu asta spun uitându-mă și la studenții de la teatru și la cei de la arte vizuale care își permit să își dau voie, au marele lux să fie liberi. Și restul, da. Nu? Restul nu sunt liberi. Restul studenților de la alte universități. Doar facultăți. Artiștii sunt liberi, restul oamenilor nu? Pe artiștii cunosc bine și cred că despre ei pot să vorbesc. Eu m-am simțit acasă în artă. M-am simțit acasă. A fost locul în care, după cum spuneam, simțeam că nu sunt anormală, că nu greșesc cu nimic, că pot să fiu eu însămi și că ceea ce am eu de spus și de făcut are valoare și importanță pentru ceilalți. Și cum ajunge un om liber? Trăim într-o lume în care socialul contează foarte mult, ne încorsetează, avem multe, multe chingi pe noi și sociale și din familie și psihologice, ne le punem noi de foarte multe ori, fără să știm, doar ca să, că așa este, că așa dă bine, că așa așteaptă lumea. Vedeți, sunt multe modalități prin care noi ne putem elibera de aceste chingi. Poate că, da, arta o cunosc eu ca fiind o modalitate bună și care merge pentru artiști, dar psihologia este altă modalitate. Faptul de a te manifesta tu, de a fi bun în domeniul tău, poate fi altceva. De a face ceva ce îți place, poate. Prejudecățile nu sunt utile, cred, nimănui. Niciodată n-au fost, dar trăim cu ele. Da. Cred că oamenii cu adevărat fericiți găsesc modalitatea prin care să vadă că prejudecățile sunt externe și că le pot organiza după propriile principii de viață și propriile convingeri, care sunt mai profunde decât, nu știu, ceva superficial, social, să dai bine. Și că viața este în ei. Și că viața este în ei, da. Și că au un mesaj profund de dat. Cum este lucrul cu studenții? Cum vă simțiți atunci când sunteți cadru didactic? Ca artist am văzut, ca psiholog, la fel, am simțit. Ce loc ocupă acest rol în viața dumneavoastră?
pentru că sunteți dirijor, artist, psiholog, cadru didactic. Studenții sunt și cred că au fost dintotdeauna și vor fi, sunt o speranță pentru noi. Sunt niște oameni care au o energie aparte, care ne dau lecții importante despre flexibilitate, despre cum putem să fim deschiși la nou. Mă obligă în fiecare an, fiecare generație care vine, să mă obligă și mă forțează să mă transform. Să vă evoluez. Da, da. Să mă updatez societății, pentru că ei cred că sunt categoria care reflectă cel mai bine plusurile și minusurile sociale de la un moment dat. Pentru că sunt foarte transparenți. Sunt foarte sinceri, spun ce au de spus imediat. Au curajul de a gândi diferit. Îmi place foarte mult asta la ei. Și e pentru mine un exercițiu frumos de adaptare, lucru cu studenții. Pe lângă faptul că trebuie să le povestesc despre psihologia muzicii, despre cum să le treacă tracul pe scenă, despre cum, nu știu, despre consiliere și orientare, despre cum să fie profesori mai buni, ce relație să aibă ei cu proprii elevi. Și cum trece tracul pe scenă? Ca să oferim un truc celor de acasă. Sunt foarte multe tehnici, chiar foarte, foarte multe. Una care îmi place mie, o tehnică, este asta. Funcționează la mine mereu. Te temi că urmează să intri pe scenă, te temi că o să fie rău, că o să cânți și o să te faci de râs. Că publicul nu te va aprecia, că ai să greșești, că nu o să iasă nota aia înaltă, intervalul nu știu care. Oricum vii cu acest scenariu când ești emoționat foarte tare. Vii cu el pe scenă. Exercițiul pe care îl propun muzicienilor este ca când apare acest scenariu să îl consume până la capăt. Adică da, bun, ai urcat, imaginează-ți în acele câteva secunde că deja ai cântat, deja au fost prost, ai coborât de pe deja scenă. Deja au aruncat în tine cu scaune. Da, deja lucrurile au fost catastrofale. Ai coborât de pe scenă și după ce s-a consumat tot episodul ăsta, în 96% din cazuri apare dorința de a o lua de la capăt și de a demonstra că de fapt nu ești tu ăla sau aia. Și dacă apare ai fuga? O a doua șansă. Și dacă apare fuga? Nu mai fac asta. De cele mai multe ori, deci n-am auzit pe nimeni să spună că cel puțin cei din zona de care ajung deja la arte, la universitate, deci nu vor să fugă de ceva pentru care au muncit toată viața. Ar fi foarte contraproductiv. Ei, și eu merg mult pe starea aia de vreau o a doua șansă. Și ei să-și consume catastrofizarea înainte și să meargă pe scenă cu dorința de a avea a doua șansă. Deci, practic, s-a deja emoția, am trăit trauma, drama s-a consumat și rămâne doar dorința de a o lua de la capăt. Și să pășească pe scenă cu tot treaba asta făcută în minte și doar cu dorința de a o lua de la capăt să se ducă în scenă. Și să audă deja aplauzele, nu? Au deja aplauzele și cei mai mulți după primele două minute deja se simt în elementul lor. Da. Sunt multe tehnici. Sunt multe tehnici și vă mulțumim că ne-ați împărtășit-o pe asta. Sunt convinsă că e valabilă în absolut orice situație. A funcționat la mine, da. E valabilă și pentru vorbit în public. Și da. Pentru angajare, dacă sunt tineri, da. Și pentru multe lucruri. Da. Studenții dumneavoastră, după ce absolvă, ce șansă au pe piața muncii? Depinde de domeniu. Dacă noi ne punem la clar. Universitate mult această problemă, vai, se câștigă, nu se câștigă din artă? Da, se poate câștiga din artă dacă ești foarte bun. Aș zice că cei de la arte vizuale sunt cei mai norocoși din punctul ăsta de vedere, pentru că se caută domenii precum graphic design foarte mult. Teatru este zona noastră artistică cea mai, în care antreprenoriatul este foarte încurajat și studenții sunt încă din facultate sunt încurajați ca să gândească proiecte prin care să-și facă ei proprii bani. Să fie proprii impresari. Da, să fie proprii impresari, să atragă, deci să gândească ei propria afacere de artă.
Muzicienii merg foarte mulți către învățământ, cel puțin cei din zona de studii teoretice, și se dezvoltă în această zonă foarte frumos. Noi mergem și vedem și la definitivat, și la gradul 2, și la gradul 1. Și suntem, chiar suntem foarte bucuroși să descoperim generații din ce în ce mai bine pregătite, care aduc metode noi elevilor și care se apropie de ei foarte frumos. Iar muzica e un spectacol întotdeauna în școli și ocupă așa un loc privilegiat, spun eu. Nu e disciplina din partea dreaptă a catalogului doar. Așa dar este. E și profesorul la care copiii se duc să spună un of mai ușor. Da. Și dacă ești bun instrumentist, noi pregătim oameni foarte, foarte buni pentru orchestre, pentru orchestre din zona, din, cum se cheamă, partenerii noștri culturali de stat sau privați. Veștile sunt bune. Da, da, se poate trăi din artă. Se poate trăi din artă. Se poate trăi frumos din artă. Da. Spuneți-mi, vă rog, ce face Dorina Iușca atunci când nu este nici psiholog, nici muzician, nici cadru didactic? Își caută liniștea, cred că asta e cuvântul. Își caută liniștea alături de oamenii dragi. Cum? Și de omul drag. Și de omul că... drag. Da. Gătiți, ce alte pasiuni aveți? Călătoriți, lectură, faceți sport, poate? Da, lectura, cititul este o pasiune a mea. Îl descoper acum pe Irvin Yalom și îmi face plăcere pe Petronella Rotar, care este scriitoare și psihoterapeută și care face o treabă extraordinară în a promova psihologia pentru toți oamenii. Ce planuri de viitor aveți? Acum am niște planuri personale pe care trebuie să le acum trebuie să fiu fericită. După aceea, da, planul meu cel mai important acum este să întemeieze o familie. Felicitări și da, Doamne ajută, aici, casă da. De piatră. Mulțumim, mulțumim. Am găsit un om extraordinar. Foarte frumos. Da. Și în muzică? Iar în muzică vom, acum că au crescut, că am oameni realmente cu voce foarte bine dezvoltată și cu experiență pe scenă, cerul e limita, adică chiar suntem bucuroși să participăm la Festivalul de Muzică Bizantină, la Festivalul Muzicii Românești în octombrie și să vedem niște proiecte, poate tot competiții internaționale, cu siguranță vom înregistra mult. Acum că a trecut și pandemia, mă rog, a trecut. S-au mai liniștit lucrurile. Da, s-au mai liniștit și ne bucurăm că ne întoarcem la o normalitate în care sufletul nu este lăsat deoparte, că dacă lași arta deoparte și sufletul are de suferit după părerea mea. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiunea noastră. Vă doresc mult succes, multă fericire și tot ceea ce aveți în gând să vi se îndeplinească. Mulțumesc frumos și mulțumesc pentru invitație. Vă mulțumim și dumneavoastră și vă așteptăm la o nouă ediție a emisiunii Poveștile din jurul tău.